criate la bunici. De acolo vin preferințele tale a peisajelor rustice în videoclipuri. De fapt nu, știi? Cred că știi care e motivul acestor peisaje rustice în videoclip. De exemplu, dacă este vorba de piesa Cântec de dor fai, verde fai, e deasă, păi și motivul este etno, da? Unde te-ai să filmezi dacă nu la țară, așa e? Dacă îi vorbim de a doua piesă, Toată vara, unde sunt niște... Păi eu aceea vreau să te întreb, cum rămâne cu acest videoclip? Cu acest videoclip? Păi așa a fost ideea regizorului. Soarele-i jos, inima în cer, nu pot mai mult de atât să îți cer. Lumea e roz, poate mă înșel, inima-i de caramel. Ochii tăi calzi mă învăluiesc, nu pot mai mult de atât să-mi doresc. Ziua de azi simt că o trăiesc, fără încetare șoptesc. Toată vara vreau în brațe să mă ții, toată vara mângâierea mea să fii, toată vara să ne ascundem undeva, unde marea și-a găsit iubirea sa. Toată vara vreau în brațe să mă ții, toată vara mângâierea mea să fii, toată vara să ne ascundem undeva, toată vara voi fi doar a ta. Ca să petreci mai mult timp cu Lori și cu Bete, ai fi dispusă să refuzi unele oferte profesionale în favoarea fetelor? În favoarea lor, da. Orice ofertă aș refuza din start, absolut. Dar până în alta, să știi că nu prea s-a întâmplat să refuz ceva din aceste considerente. Doar la început, deci când născusem fetele, primele câteva luni, hai să zicem așa, vreo jumătate de an, puneam eu condiții, știi? Dacă era vorba de un concert, atunci doar prin Chișinău sau în preajma Chișinăului, nu mai departe, deci nu mai departe de 50 km de oraș. Și dacă veneam în concert, condiția să mi se spună ora exactă și dacă am venit, am cântat și am plecat. Știu că foarte mulți atunci femine se supărau, chiar și din colegii mei, dar ce vine Aura a cântat și se duce, ce înseamnă asta, de parcă alții nu mai au copii. Nu mă interesa, ziceam, bine, nu vă place, mă întorc și nici nu mai cânt. Deci prioritar era familia, erau două, erau micuți, aveam de dacă, dar oricum îți dai seama, grija e dublu. Ai devenit o doamnă de afaceri. Nu este prea mult. Cred și nu cred, dar așa și este. Da. Nu este prea mult pentru o mamă, o soție și o femeie frumoasă? Dar de ce mult? Să știi că eu, de fapt, nu sunt genul de femeie casnică, da? Uite, de femeie de casă, știi, care stă toată ziua acasă. Majoritatea pieselor tale sunt semnate de Marian Stârcea, Georgeta Voinovan. Nu ai fi dorit, poate, să faci alt gen de muzică, în afară de cea ușoară? De muzică ușoară? Știi care e chestia? Uite, majoritatea pieselor, într-adevăr, sunt de fapt semnate de Geta Voinovan. Am și niște piese cu Marian Stârcea, am și niște piese cu acel Boris Lebediuc primul, da, cu Adrian Ursu am o piesă, cu Sandu Gorgos am piese, cu Edi Dopiriac, deci Anatol Lupu, Valeriu Motovilnic, deci am piese cu mai mulți compozitori, altceva că totuși prevalează piesele scrise de Geta Voinovan și cred că după mine e clar de ce. Da? Suntem colegi de clasă. Primul cuvânt de dor, rostit pe ascuns, în pauza mare, tot ce e interzis ne pare un vis și vrem să-l trăim. Timpul e trecător, dar inima mea și asta-i stresare. Când răsfoiesc din nou albumul școlar cu poze copii, dar anii ca o clipă vor zbura.
Deci alt gen de muzică nu dorești să practici. Nu, de ce nu? Știi care e chestia? Atunci când făceam dirijat coral și învățam și vocalul în paralel, profesoara mea de vocal, canto academic, îmi spunea că am sopranul de coloratură. Un sopranul foarte rar. Ea îmi spunea, era rusoaică, deci și este Надежда Михайловна Чернышова, și îmi spunea, zice, că у тебя бриллиант в горле, ты должна петь, обязательно, ты должна петь. Și, deci, ea mă vedea cântăreață de operă, profesorul de dirijat mă vedea dirijor de operă și eu am dat tot peste cap și am devenit interpretă de muzică ușoară, îți dai seama. Acum nu știu dacă m-aș întoarce înapoi la operă, dar am spus că poate în următorul concert neapărat voi cânta o arie, două, deci poate ca lumea să mă vadă și în altă ipostază. Dar muzică populară, sinceră să fiu, cânt foarte des la petreceri, atunci când mă duc să cânt. Și vreau să spun că chiar în ultimul timp foarte multă lume îmi spune atunci, auzindu-mă cântând muzică populară, mi-au spus foarte lume de ce nu cânt și muzică populară, că uite că este destul de interesant un cântec popular în interpretarea mea. Am zis că bine, o voi face poate și în concert. Apropo, nu în ultimul concert, dar în cel din 2003, la 10 ani de activitate, am cântat chiar o piesă populară, știi? Și mulți au rămas foarte surprinși. De ce nu? Poate voi schimba, dar muzica ușoară Cred că ai ajuns prea dragostea mea din tâi, ai ajuns știi? prea departe cu muzica ușoară, de aceea nu poți să te întorci înapoi. Cred că da. Este mult prea lung ca să o iai iarăși de la început. Deci aș face pur și simplu niște surprize pentru spectatori, pentru fani, știi? Așa, dintr-o pasiune. Da, exact. Tu trăiești o poveste a nimănui, eu cerșesc o iubire ce-a ta nu-i. Tu mă lași din iluzii să mă țin, eu aștept o minciună să mă alin. Azi se va sfârși o iubire ce de mult muri, ce n-a fost a mea și nici a ta, e străină ea. Mâine voi găsi o iubire ce a mea va fi, vom iubi în doi ca nimenea, va fi doar a mea. Spune-mi, te rog, câte albume și CD-uri are în palmares Aura? Primul a fost în 97, M-ai încântat băiete, apoi în 2000 a fost 1001 de nopți, sau 2001, așa? Da. În 2003 a fost Meniu pentru doi și în 2007 a fost Se întoarce calendarul. Așa. Și câte ne mai așteaptă încă? Ce ne mai așteaptă? Păi, cred și eu, peste vreo 3-4 ani va apărea alt album. Uite, știi care e treaba? Că am avut chiar nu de mult un interviu la un post de radio, nu dau nume ca să nu fac publicitate, dar mi s-a pus așa o întrebare. Mulți spun că faceți albume, dar ce fel de albume sunt noi dacă se repetă piesele? Recunosc, o parte din piese se repetă din album în album, dar eu, de exemplu, nu Sunt un pic schimbate? Nu. Eu nu prea înțeleg cum aș fi putut eu timp de 3-4 ani să fac 12 piese noi. Îți dai seama? Deci asta e câte 4 piese pe an, care mai mult ca atât câte bat la buzunar, da? Să le faci, costă bani. Nu reușești să le promovezi toate piesele. Deci, de fapt, așa, din practica mea, cam la 2 piese pe an reușesc să le promovezi, ca lumea să le audă, să le cunoască și să le îndrăgească. Înțelegi? Și dacă aș face eu câte atâtea piese, atunci careva ar rămâne umbră. Și eu nu sunt obișnuită piesele mele careva să fie umbră sau să le pun pe colț, da. Înțelegi? Ele toate, pentru mine, eu le aleg foarte minuțios. Trebuie să fie la lumină întotdeauna. Absolut. Ele trebuie să bată în țintă. Asta e. Și de aceea atunci când fac un album, în așa caz, cu 2 piese, trebuie să fac un album la 10 ani. Și ce fac atunci fanii mei care vor să mai iau un disc pe undeva? Trebuie să aștepte, da, nu-l mai găsesc, că fac altfel. Deci, odată la 3-4 ani fac un nou album, unde apar vreo 8 piese noi, da? Deci, relativ nouă, piesele care au fost înregistrate timp de 3-4 ani. Și la ele mai adaug vreo 3-4 piese mai vechi, cunoscute, șlagăre, sau piese care poate puțin au fost în umbră și nu la moment n-au fost... S-au afirmat. Uite, așa este tactica mea. Trenul pleca și prin geam mă privea, dragostea mea călătoare. Pentru un an eu rămâneam floare lipsită de soare. Tu îmi spuneai că un an e nimic dacă iubirea
bate dragostea mea, dorul de tine mă ține. O lume aș străbate dragostea mea, numai să fii lângă mine. Prin ce te-a cucerit soțul tău, că este alesul și fericitul inimii tale și dacă nu te gelozează când ești cu colegii de preaslă? Sau este stâmpul fericirii voastre omenești? Nu, cred că nu este gelos. Îi cunoaște practic toți colegii mei de breaslă și apropo el atunci când i-a cunoscut și pe ei și când m-a cunoscut pe mine și a schimbat foarte mult părerea despre interpreți, o avea ca și toată lumea, știi? Cântăreață, mă rog, ce... Bate vântul în cap, nu sunt prea serioși, mă rog, cine știe ce fac acolo între ei, mai știu cum. Și normal că o știi foarte bine ce se întâmplă, care este de fapt, care sunt relațiile între noi, colegii, și de fapt sunt niște relații pur de lucru între toți, fiindcă ne vedem doar în concerte și atunci când ne vedem chiar ne este doar unul de altul și ce mai faci, la tine, cum, copiii, soțul, ai mai fost undeva, ce ai mai făcut nou, deci discuțiile cam astea sunt, după care am cântat în scenă, la revedere și iarăși până la următorul concert. Și chiar nu este timp de gelozie și chiar nu este motiv de gelozie, să zicem așa. Poate este gelos, nu față de colegi, poate fi gelos față de alți bărbați, dar mă rog, asta e normal, nu e o gelozie de asta, știi, bolnăvicioasă. Da, mă rog, se întâmplă. El vede că sunt în atenția oamenilor și s-au obișnuit cu treaba asta. La început era, să zicem așa, puțin mai greu, nu putea înțelege, stai, dar de ce se apropie, dar ce cu moda asta, pupăcitul ăsta? Și zic, așa este, da. S-au obișnuit. Care este cel mai mare vis pentru Betty și Lore? Ce vă doriți pentru ei?